Foaie verde de sulfină, foaie verde de sulfină, la dușmana într-o grădină, mi-a prins dorul rădăcină, mi-a prins dorul rădăcină. Dorul vreau să-l iau cu mine, rădăcinile țin bine. Dorul vreau să-l iau cu mine, rădăcinile țin bine. Rădăcinile țin bine. Dorul vreau să-l iau acasă, dorul vreau să-l iau acasă, rădăcinile nu-l lasă, rădăcinile nu-l lasă, că mi-e mâța frumoasă. Iată-ne aici la Tizmana, minunatul oraș care are care nume crearea de costume tradiționale românești, alături de domnul Florin Tantan. Bună ziua, domnule Florin Tantan! Salut mâna, doamna Carmen, bine ați venit la noi, bine ați venit la atelierul nostru. Am venit la atelierul dumneavoastră tocmai pentru că ne-ați fost recomandat de mai mulți specialiști pentru crearea costumelor ansamblului folcloric Zamfira de la Bruxelles. Sunteți deja a treia generație de creatori de modele tradiționale românești, alături de mama dumneavoastră și duceți mai departe tradiția populară românească. În primul rând vreau să vă mulțumim în numele meu, în numele mamei mele și a întregului colectiv de aici, pentru că ne-ați ales pe noi să vă lucrăm frumoasele costume populare. În al doilea rând, ați spus foarte bine, sunt a treia generație, pentru că mama mamei mele a lucrat costume populare, făcea ei acasă, apoi a urmat mama care la fel din fragedă copilărie la îndrumarea mamei sale a lucrat. Eu fiind a treia generație, eu m-am născut în casă, practic m-am văzut prima dată ei, covoare oltenești, gherghefu, ajutam pe mama la toate treburile astea. Ulterior m-am crescut, am devenit mare și vrem să ducem mai departe. Ați devenit manager? Am devenit manager, da, avem și o firmă, împreună o conducem, facem costume populare în toată țara, suntem recomandați, așa cum ați spus și dumneavoastră, de marile ansambluri din țară și din afară, bineînțeles. Și în al treilea rând, vrem să ducem mai departe, să nu se piardă. Este o problemă, să nu se piardă acest meșteșug, este o problemă și a devenit o problemă pentru că, din păcate, tinerii din ziua de azi nu prea ar mai vrea să mai vină către această meserie. Pentru asta noi am demarat un proiect împreună cu Școala Populară de Artă. Am înființat aici o secție externă de care face parte din Școala Populară de Artă din Târgu Jiu. Deci aici este secția externă unde avem copii tineri care vin și învață deja. Avem prima promoție, să zic așa, după 2 ani de zile a ieșit prima promoție de absolvenți și, ce să zic, avem deja o fată aici care deja s-a integrat, lucrează, este cu contract de muncă aici la noi cu firma și este bine. Haideți să ne arătați atelierul dumneavoastră. Vă poftim la atelier să vedeți lucrurile noastre. Uită-te lume la mine, lume, dragă lume. Ia uitați-vă la mine,
draga mea. La ochișorii și guriță, lume, dragă lume, la cămașe cu altiță, lume, draga mea. Ca mâine mă duc din tine, lume, dragă lume, și nu-mi iau nimic cu mine, lume, dragă lume, că ce mi-e drag nu pot să iau. Dragă lume, nici cu voi nu pot să stau, lume, draga mea. Vă las cântecile mele, lume, dragă lume, să vă petreceți cu ele, lume, draga mea. Atelierul dumneavoastră vorbește foarte mult despre relația pe care o aveți cu ansamblurile folclorice din țară și din străinătate. Zamfira, ansamblul folcloric al Casei de Cultură Belgo-Române Artis, susținut de Departamentul pentru Relația cu Românii de pretutindeni, este dovada calității dumneavoastră și relației pe care o aveți cu diaspora, dar și cu alte ansambluri profesioniste. Pentru ce alte ansambluri lucrați? Cred că am enumerat și nu mai este nevoie ansamblul de aici, de la noi, foarte consacrat, cu, cred că, un nume la fel, foarte mare, Doina Gorjului. Avem o relație permanentă cu domnile lor și apelează la noi ori de câte ori au nevoie. Noi de fiecare dată la fel îi servim cu cea mai mare plăcere. Pot să vă prezint aici un ilic din zona Bucovina, lângă Vatra Dornei mai exact, un ansamblu de acolo, de la Poiana Stampei, unde am primit și merite și diplome de onoare. Observați, la fel este lucrătură în totalitate manuală, atât florile de aici, cât și banda de pe margine. Lucrați din toate zonele Din toate zonele. Pot să vă arăt aici un ilic, un cojoc din zona mărginii Misibiului, care este din piele de miel, puteți să vedeți. La fel, broderia este aplicată direct pe pielea de miel, da? Am făcut și acolo costume. Cămașa tot din Cămașa este tot de mărginime, este de damă, da? Cu vesta aferentă, bineînțeles. Aceasta este cămașa din mărginea Sibiului, de damă, da? Era pentru Telorman. Haideți să vă arăt, da, din zona Telormanului, cum a spus dumneavoastră, doamna Carmen, mai exact din Alexandria, un ansamblu de acolo. Acestea sunt fotele sau șoarțe, cum le spunem noi, sunt regionalisme, la fel lucrate în război manual. Sunt la ei în zonă sunt de două culori, una vine în față, una în spate. Vedeți, una este pe negru, da, fondul negru, și una este pe fondul roșu. Vă mai arăt aici un suman din zona Vâlcea, da, am lucrat acolo pentru vreo 3-4 ansamblu de acolo. Este cu mânecă 3 sferturi, respectă specificul zonei, la fel. Ați lucrat și pentru un ansamblu din Canada. Am lucrat pentru un ansamblu de Canada, mai exact Asociația de Români din Triunghiul de Aur, de acolo, acum vreo câțiva ani.
foarte mulțumiți, am făcut chiar din 2 zone, am făcut de zona Ardealului Mărginime și de Banat. Haideți să vă prezentăm piesa de rezistență a costumului de la ansamblu Zamfira, de la dumneavoastră de acolo. Deja am citit, este Meda Crișu. Meda și Larisa sunt zeghele voastre. Exact. Aceasta este zeghea, este cu motive inspirate din zona Oltului, din zona județului Olt, da? Culorile sunt alese la fel, sunt specifice, sunt cu mare grijă alese, aș putea spune, și îmbinate și uitați-vă noastră cât de bine dau. Și chiar a venit o doamnă din București și cum a intrat, i-a sărit în ochi acest model și a și comandat o astfel de haină. Trebuie să spun că și băieții vor avea veste. Sigur că da, vor avea model și modelul va fi predominant, mă refer la motivele geometrice, doar că vor fi diferite culorile, pentru că la băieți sunt alte culori. Este predominant pe roșu și cu mătase albă, da, cu o pânză un pic mai plinuță, pentru că în general pentru dansator trebuie să fie un pic mai rezistentă, să reziste la multele spălări, exact, pentru că ei trebuie să dea totul pe scenă, sigur. Am înțeles că sunt în lucru, că se lucrează. Sunt în lucru, se lucrează intens, da? Sunt pe final. Și ce deci mare parte acest model? Este un model. Este un model cu motive geometrice și florale. Iată-ne alături de doamna Mira Tantan, doamna Mira Tantan, care poartă o ie minunată, care imediat ne-a atras atenția în momentul în care am văzut-o și în care am intrat în atelier. Spuneți-ne, această ie ce zonă reprezintă, cât timp v-a luat să o lucrați și cine lucrează aceste minunății? Da, ce să vă spunem, face parte din zona Doljului, din partea Calafatului, cu motivele specific zonei lor de acolo și lucrăm cu femeile noastre, a 3-a generație, generația care a mea și mai tânere. Cu ce lucrați aceste minunății? Cu arniciul nostru tradițional, cu melană, cu tot ce se poate, ca să nu avem probleme, să nu iese la spălat. Da. Avem anume special de la fabrică, de la București. Pânza topită, de unde o mai procurați? Pentru că nu se mai găsește. Așa este, doamnă, nu se mai găsește, dar a dat Dumnezeu numai la întorsura. S-a făcut, a rămas pe picioare, la întorsura Buzăului avem fabrica noastră, din România, care dăm comandă și ne vine pânza de acolo. Deci se mai fabrică încă pânză topită. După modelele tradiționale, femeile mai țes totuși pânză topită? Nu. Este totuși industrială. Este industrială, dar e foarte bună, de calitate, bumbac 100% și foarte bine se prezintă. Lucrați de zor aici, iată ce model minunat. Pe bordeaux, pe vișiniu, pe o pânză mai subțire, care se aproape de pânza topită originală. Da. Și, după câte am înțeles, este o bluză pentru o mireasă, o cununie. Se întoarce lumea la tradiție, ne bucurăm din suflet de treaba asta. Ne bucurăm și sperăm să vă avem într-o bună zi și la Bruxelles, să învățați membrii ansamblului Zamfira și pe toți cei care doresc să învețe să-și facă propria ie. Chiar m-aș bucura să veniți pe la noi și să vedeți ansamblul Zamfira îmbrăcat în costumele pe care le-ați realizat dumneavoastră. Le-am făcut. Doamna Tantan, de când faceți covoare? Ce să vă spunem, de la vârsta de 16 ani, avem vreo 40 de ani și mai bine, cred că, de când facem covoare, de la 16 ani. Ne-am angajat și de atunci lucrăm covoare. Avem în spate. Sunt chiar covoare, le-am luat modelul vechi de la mănăstire. Acest model cred că are 100 de ani. L-a donat cineva la mănăstire la noi, la Tismana, și eu l-am văzut și l-am cerut să ne-l dea și nouă. Nici nu era atunci bumbac când s-a făcut modelul ăsta, era urzală din câinipă.
atât de vechi modelul ăsta, modelul nostru de aici, de la Tisman. Și l-am preluat cu drag și îl lucrăm și noi. Ne aflăm tot în atelierul nostru, suntem la secția de croitorie, unde avem aici pe croitorul nostru de nădejde, domnul Ghiță Văduva, care are o experiență de neneglijat, mai exact din 71 lucrează. Și chiar acum avem în execuție o haină de la ansamblul dumneavoastră de Zamfira, da? Am făcut școala profesională la Craiova, anii 71-74, am fost ucenic la cooperativa Atacazică Tismana, am lucrat acolo aproape peste 30 de ani, până intrarea în vârstă m-am hotărât cu două patroni. De toată lumea îndrăgit, măi. Să fii mândru, gorjule, măi, că te cântă fetele, măi, și-ți laudă apele, jocul și costumele, măi, jocul și costumele, Poiana cu florile, măi. Tismana și la Bălcești, mândre costume găsești, sunt lucrate cu mult dor, făcute cu mâna lor, măi, și apoi să le vezi la joc, că stă inima pe loc, măi. Iată-ne aici alături de 3 zâne, zânele de la Tismana, zânele care dau formă, frumusețe, culoare și care păstrează tradiția. Spuneți-ne zânelor cum vă cheamă. Eu sunt Floriana. Eu sunt Stefania. Iar eu sunt mama lor, Liana. Mama zânelor, sigur. Zâna mamă. La ce lucrați, dragile noastre? Noi lucrăm la ile pentru dumneavoastră și ne face o deosebită plăcere să le purtați cu mare plăcere și dumneavoastră, așa cum le lucrăm noi, cu drag. Și sper să dureze mult, să vă bucurați de ele. Sigur, dar în primul rând aveți niște costume extraordinare. Da. Costume extraordinare și îmi spuneți că aceste costume sunt de Oltenia foarte veche, foarte vechi. Da. Dar cu culori care sunt diferite de ceea ce cunoaștem de obicei. Da. Tu ai roșu și negru fără probleme, Da. dar acolo avem negru, galben, maro, negru. Da. De ce? De ce și de unde aveți aceste ii minunate? Aceste ii minunate sunt foarte vechi, au 100 de ani, sunt făcute de bunicile, chiar de străbunicile noastre, străbunicile fetelor, făcute o iarnă întreagă se lucra la acest costum. Vedeți că sunt foarte încărcate, ele se ascundeau una de cealaltă, care să nu ia fiecare să aibă câte un model diferit. Când ieșeau la Paști, se juca hora și fiecare se îmbrăca într-un model diferit de cealaltă și se ascundeau, nu arătau modelul una la cealaltă. Ești mândră să porți aceasta? Da, sunt Îți foarte place? mândră. Da?
Și am înțeles că voi sunteți și la Școala Populară de Artă și că urmați atelierul de cusături tradiționale. Secția externă, Tismana. Secția externă Tismana. Tinerelor le place să realizeze ei, să-și facă cămăși. În ce context lucrați aceste cămăși și de ce? Le lucrăm cu drag, pentru a fi purtate cu drag și se poartă în ziua de astăzi. Tu porți și în afara costumului popular tradițional, ea cu blugi? Da, cum să nu? Sigur? Da. Chiar și la școală. La școală. Fiind la un liceu teologic, ea o poartă cu mare drag, ea, chiar și cea mică, este la generală, și văzându-ne pe noi aici la Tismana, chiar și copiii cei mici lucrează. O fac din drag, văzându-ne și pe noi părinții, iar pe cealaltă parte le aduce și un beneficiu, material care le dau și lor o satisfacție. Ce simți tu când ești îmbrăcată în ele? Sunt mândră și îmi place să port ile astea pentru că știu că duc tradiția mai departe. La fel și eu. Sunt mândră că încă se mai poartă, că nu s-a pierdut tradiția. Mulțumesc și felicitări că v-ați crescut copiii în această tradiție și în spiritul de a continua tradiția populară românească. Ne bucurăm și chiar dorim să ducem mai departe această tradiție care la noi este de sute de ani. Vai verbel, bubului, lunghe drumul, gorjului, lunghe drumul gorjului, dai mai lung al dorului, de la Gorște duși vii. Dorul n-are căpătii. Vai verdeu, Margarit, gorjul nostru, renumit, a fost renumit și este nume și poveste, nu-i așa mare județ, dar e oameni deștepți.